Este 4:30 dimineața, doar ce m-am trezit și e ora să mergem la sală. Nu prea am chef, sunt super obosit, corpul îmi zice să iau o pauză, dar mintea îmi zice să mă duc, pentru că dacă nu fac nimic astăzi și cum mi-am pus challenge-ul de 90 de zile, mă simt vinovat. Am decis că în următoarele videouri care o să le facem și voi o să le vedeți, o să fie vorba despre alergat. Eu vreau să vă arăt progresul, ce înseamnă să alergi din prima zi, fără să știi nimic despre alergat, fără să ai experiență în alergat și fără să ai rezistență fizică. Viitoarele videouri sunt toate dedicate la eforturile mele care le fac zilnic, că challenge-ul meu nu e să vă arăt cum antrenez. Challenge-ul meu e să alerg zi de zi, pentru că condiția mea fizică nu e super bună, adică nu e bună deloc. Alerg 200 de metri și nu am condiție fizică. Dacă v-a plăcut acest conținut și dacă vă place ce o să fac în viitor, nu uitați să vă abonați, dați un like și lăsați un comentariu. Ciao, vă salut!